Bună tuturor și bine v-am găsit pe canalul O Altă Realitate. Cu ocazia zilei acestea de Paști, vă pot spune tuturor Hristos a înviat și fie ca El să se manifeste în fiecare din noi, în fiecare conștiință din noi. Înțelesul acestei sărbători este foarte cunoscut, îl știm cu toții, dar exact ca orice lucru din Scriptură are și un înțeles metafizic, neoficial. Și anume că în vechime, poporul evreu cu vreo 1600 de ani înainte de Hristos sărbătorea în prima lună plină după echinocțiul de primăvară ziua învierii. Sărbătoarea Paștelui acum este calculată, de aceea nu iese în fiecare an la fel, pentru că ea trebuie să fie în prima duminică după echinocțiul de primăvară. Și ea semnifică învierea, revenirea la viață, da? Resetarea. Iată că această sărbătoare nu este de origine creștină, este precreștină, dar s-a potrivit, bineînțeles. Cerul a făcut în așa fel încât să se potrivească sărbătoarea aceasta a învierii Domnului cu sărbătoarea din vechime a poporului evreu. Noi, după ce trecem prin crucificare, conștiința noastră, înviem, stăm în mormânt, stăm nemișcați și stăm liniștiți pentru că știm că vom învia. Iisus le-a spus ucenicilor că va muri și va învia a treia zi. Așa și noi spunem, dar suntem convinși, știm că vom muri și că vom învia a treia zi. Stăm liniștiți după ce am fost crucificați, adică am fost făcuți una cu dorința noastră. Am înțeles că asta este calea pe care trebuie să o urmăm, calea crucii, și am fost puși în mormânt, după care a treia zi am înviat. Dar am înviat sub formă de om nou. Cel vechi nu mai există. Cel de care noi vrem să scăpăm. Deci astfel că s-a resetat viața și textele antice vorbesc despre faptul că sărbătoarea învierii nu este inventată de creștini, ci ea practic s-a potrivit. Bineînțeles că toate sunt cu un scop făcute. Dar din chestia asta noi putem să învățăm că renaștem și noi. Renaștem și noi, ne resetăm, ne naștem din nou. A treia zi, da? După ce am stat liniștiți, se naște omul nou. Omul pe care noi îl vrem. Am dat exemplu în episodul trecut despre crucificare, cum noi vrem să învățăm o limbă străină și nu putem. În momentul când noi acceptăm că putem să învățăm această limbă străină, sigur, exemplu se poate extinde la orice lucru pe care vrem să-l facem. În momentul când noi acceptăm, suntem crucificați, apoi murim, da? Trecem în starea de nemișcare, dar nu ne mai facem griji, asta înseamnă mort. Omul mort este omul care nu-și face griji, da? Care nu mai trăiește. În momentul când suntem crucificați, suntem dați jos, suntem omorâți pe cruce, între ghilimele, bineînțeles, stăm liniștiți în mormânt, știind că ceea ce credem noi că există se va manifesta a treia zi. Adică ne atingem scopul, înviem, da?
ne naștem în noua stare pe care o vrem. Iată cum sărbătoarea Învierii are legătură din nou cu absolut tot ce facem noi în această existență. Deși pare ciudat, totuși are legătură. Și noi trebuie să aplicăm aceste instrucțiuni lăsate de Scriptură în tot ce facem noi în această existență și să putem să ne ridicăm la nivelul Creatorului nostru, pentru că, deci, putem vedea că Dumnezeu nu ne-a făcut ca să fim supuși problemelor vieții, așa cum spun unii că lui Dumnezeu îi place când noi avem probleme. Păi dacă i-ar plăcea, acum să gândim logic, dacă lui Dumnezeu îi place ca noi să suferim și să avem probleme, atunci de ce ne-a lăsat aceste instrucțiuni? Oare de ce? Pentru că dacă i-ar fi plăcut, atunci eram lăsați, cum se spune, fii ploi, adică treaba ta te descurci. Ori nu este așa, deci ne-a lăsat aceste instrucțiuni foarte profunde. Deci asta înseamnă că problemele vieții nu vin de la Dumnezeu, ci sunt date de orice altceva, dar nu de Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu ne vine în ajutor cu aceste învățături. Să medităm acum la aceste adevăruri și cum noi ar trebui să le aplicăm în viața noastră, conștient. Pentru că sunt unii oameni care le aplică sub formă de instinct, dar noi trebuie să le aplicăm conștient. Cam atât pentru astăzi.